O discuție purtată duminică de prim-ministrul Israelului Netanyahu, ministrul apărării Galant și ofițeri superiori ai armatei din Comandamentul de Sud anunță sfârșitul iminent al celei mai intense faze a războiului din fâșia Gaza, relatează Haaretz, dar rămân încă multe semne de întrebare asupra soartei celor peste 100 de ostate și deținuți de Hamas. Între timp, Israelul a bombardat și noaptea trecută ținte din Gaza și Liban. Discut mai multe cu Florin Jipa, editor șef la Monitorul Apărării și Securității. Florin, bine te-am regăsit! Bună dimineața, Dima! Florin, întrebarea cheie este cum va reuși Netanyahu să convingă publicul că Israelul și-a atins obiectivele în timpul războiului, chiar dacă Hamas nu a fost pe deplin învins și de 120 de ostate și sunt încă în Gaza? Da, foarte greu, dar seara trecută 8 israelieni au fost reținuți de forțele de ordine într-un protest împotriva guvernului Netanyahu. În special, aceștia cer eliberarea ostatecilor. Se pare că Netanyahu, din cele 3 obiective anunțate, eliberarea ostatecilor, distrugerea Hamas și asigurarea că Hamas nu va mai ajunge niciodată la putere, până în acest moment n-a putut obține niciunul 100%. Este drept că ieri Netanyahu spunea că intensitatea acțiunilor militare din Gaza vor fi limitate de acum înainte, însă numai noaptea trecută, într-un oraș din sud, în Khan Yunis, după ce acesta a fost evacuat, cel puțin 10 rachete israeliene au fost lansate împotriva pozițiilor Hamas, iar Hamas pare că încă are resurse atât umane, dar și materiale pentru a continua acest război. Florin, cum va reacționa în continuare armata Israelului? Da, conform ministrului apărării Yoav Galant, după reducerea intensității militare, armata Israelului se va concentra în Gaza, în special pe eliberarea ostatecilor, pe vânarea teroriștilor și distrugerea infrastructurii acestora, în special tunelurile și depozitele de arme, dar și fabricile de confecționare, rachete și alte tipuri de muniții. Florin, îți mulțumesc pentru informații. Mulțumesc și eu.